cu părinții ori familia. Genul programului: divertisment. Programul poate conține scene de violență fizică, psihică și de limbaj, minimă ca durată și intensitate, sau scene de nuditate fără conotații sexuale. Să avem pardon, am avut și ghinion. Ereditar, avem o gaură în buzunar. Dar progresăm, încet, încet toți emigrăm. Mai bine venetici decât argați la securici. Carmen! Da? Te rog, eu nu mai faci asta. Păi, nu m-ați chemat? Ba da. Mă, Carmen, mă, e, da. E groasă rău, mă. De ce nu mi-ai zis mie că stăm atât de nasol? Cu ce stăm nasol, domn primar? E, cu ce? Cu lupta asta, cu pandemia și cu... Ce? Că n-avem așa de multe cazuri la noi în comună. Lasă-mă, mă, fată, cu cazurile. Ia uite-mă, ia pe mine cu cazurile. Mă, Carmen, eu mă uit pe tabelele astea aici ce mi-ai dat și văd că noi n-am dat nicio amendă. Nicio amendă. Au trecut 4 zile de când a băgat guvernul restricțiile astea de circulație și noi n-am ars pe nimeni la buzunar. Și? Păi cum? Cum luptăm noi, dragă, cu pandemia asta dacă noi nu dăm nicio amendă? Să ies și eu în fața oamenilor din comună și să spun așa ca președintele Iohannis: dragi cârlibăbeni, în ultimele 24 de ore s-au dat atâtea amenzi în valoare de atâția lei. Pentru că oamenii, când aud sumele astea mari, se simt protejați. Nu cred că se simt protejați, eu cred că mai degrabă le e frică. Sau le e frică, da. Le e frică și stau dracu în casă, pentru că știu că n-au cum să plătească niciodată sumele astea. N-aveau ei bani nici înainte, vorba aia, da, acum e și criza asta, Doamne ferește. Și ce, vreți să se dea amenzi? Păi normal, bineînțeles că vreau, dragă. Nu vezi că ne facem de râs? Oricum râde lumea când aude de cârli baba. Acum am pățit și necazul ăsta cu amenziile. Nu, amendă n-am dat și noi, mă, măcar una, mă, fată. Domn primar, eu zic să vă bucurați. Ei, nu pot să mă bucur, nu pot să mă bucur, că nu simt conștient. Dar știi ce? O să iau asupra mea totul. Adică? Păi dacă altfel nu se poate, o să fiu eu primul amendat al comunei Cârlibaba. Dacă sunt primul gospodar, să fiu și primul amendat. Așa că să dau un exemplu, dragă, să fie, să arăt, zi-mi ce trebuie să fac să... Deci ca să luați amendă, trebuie să ieșiți pe stradă seara fără declarație. Ah, bun, pare ușor. Da, deci trebuie să mergeți fără declarație noaptea după ora 23. Cât? Păi mă, Carmen, eu nu stau atât de târziu, Doamne ferește. Eu de la 10 încolo, chiar dacă nu dorm, sunt în pat, mă uit la... televizor, la Dorinel Pădurarul ăla cu Starea Națiunii, cu... Dragoș Pătrașcu îl cheamă. Ah. Dar să știți că dacă vreți să luați amendă, astea sunt regulile. Trebuie să umblați fără declarație noaptea. Auzi, dar mai spre dimineață așa nu merge? Ba da, înainte de ora 5. Mă, tu te-ai dilit? Doamne ferește, înainte... Păi ce să scoală, dragă, înainte de 5 dimineața? Domn primar, astea sunt regulile. Pentru asta se dă amendă. Hai de mine, e greu, mă, e... Hai, pe pentru asta... 23,5... Pe pentru asta trebuie să bag în mine litri, tone de cafea ca să iau amenda asta. Dar ce nu fac eu pentru onoarea comunității? Carmen, pregătește un ceaun mare cu cafea, nu pui în cană, iau eu direct cu polonicul. Dar nu vă face rău la tensiune? Nu contează, Carmen, nu contează. Onoarea comunei Cârlibaba e pe primul loc pentru mine. Și să-i zici polițistului să fie pe fază. Cui să-i zic? Polițistului, dragă, șefului de post, de la noi de aici. Da, dar nu mai există așa ceva, domn primar. N-avem? Păi nu știți că a rămas vacant postul și s-a scos la concurs, dar n-a venit nimeni, că na, toată lumea când aude de Cârlibaba se ia cu mâinile de cap. Și atunci... Carmen, atunci mă văd nevoit să iau și asta asupra mea. Îmi voi da chiar eu amendă. Aduc chitanțierul, ca să intrăm și noi, domne, în rândul lumii. Timp de o lună
până România este în carantină parțială, iar restricțiile de circulație revin în actualitate. Nu uitați așadar că între orele 23 și 5 dimineața puteți să vă părăsiți locuințele doar în interes profesional sau pentru urgențe medicale. Nu că... Mițișor? Mițișor, vină încoate, rog. Da, ce s-a întâmplat? Mițișor, te văd cam obosită. Hm? Da. Uh-huh. Să știi că nu-i normal. Ia spune-mi tu mie, ce ai făcut azi noapte, de n-ai dormit? Nimic, nu, m-am uitat la niște seriale până târziu și... Da, da, da. Serios? Da. La ce seriale te-ai uitat? Dar ce nu m-am uitat? M-am uitat la multe. Zi. Urzeala tronurilor, Dallas, Salvați de clopoțel. Mițișor, tu crezi că eu nu știu că s-au făcut și alte seriale în ultimii 20 de ani? Te rog foarte mult. S-au făcut, da. Nu mă minți. Da. Nu vă mint, de ce să vă mint? Mițișor, te rog să fii sinceră cu mine, da? Te rog eu frumos, ce ai făcut azi noapte? Dar de ce? V-a zis cineva ceva? L-am văzut și pe Câțu că am obosit. La fel la Urescu ăla avea ochii aia mici ai lui cârpiți de somn. Ai idee ce-au făcut ei? S-au uitat probabil și la serial. Da, s-au uitat și la... Extraordinar, Mițișor, te rog eu frumos să nu mă minți. Nu uita că sunt prim-ministru și am o putere imensă în țara asta. Atunci când îmi permite domnul Iohannis. Dar ce vreți să vă spun acum? Mițișor, uite ce am auzit eu, dragă. Mi-a șoptit o păsărică, nu spui cine, persoană importantă, că voi, așa, împreună cu alții angajați de pe aici și cu prieteni de-ai voștri, dați petreceri secrete noaptea. Păi să poate, Mițișor? Ce ai de spus în apărarea ta? Domnul Orban, dar sunteți șeful nostru. Nu putem să ne distrăm ca lumea când e șeful nostru acolo. A, ce vorbești, dragă? Ce vorbești? Dar eu sunt un tip de gașcă, nu mă știți? N-ai văzut și tu cum dansez? Ia fii atent aici ce mișcări am. Am acum pachetul ăsta așa că m-am îngrășat în ultima vreme. Dar fii atent, de pe asta am învățat-o la Costinești în 87. Ce mișcări, ce coreografie, nu știți voi. Și puteam să vă și cânt ceva. Adică voi petreceți acolo, mă, în timp ce eu stau aici la birou. Singur. Atât de singur. Vezi, ce să... Da, domnul Orban, să știți că petrecerile nu sunt așa distractive. Chiar n-ați pierdut nimic. E, na? Nu. Normal că nu sunt. Normal că nu sunt, dacă nu mă invitați pe mine. Dar ce credeți voi, mă, că eu stau așa cu mâinile pe burtă și... Nu, gata. Dau lege să nu se mai circule noaptea pe stradă. Gata, domne, de acum încolo, de la 11 la 5 dimineața, nu mai umblă nimeni pe drum. Să văd eu cum mai dați voi petrecerile astea secrete. Serios? Băgați carantină noaptea doar da, pentru... Da. Mă rog, și pentru virusul ăla, COVID-19 sau cum îi zice. Da, dar să știți că noi putem să petrecem oricum. Adică dacă luăm băutura la 10 jumate, 11 fără ceva, după aia mergem la cineva acasă, plecăm la 5 dimineața. Nu e mare chestie. Da? Dar dacă închid eu toate supermarketurile astea și magazinele și cărciumile, de la 9 seara le închid. De unde mai luați voi băutură după aia? Și știi ce? Vă decalez și programul. Păi da, programul de muncă. Așa să vă învățați minte. Ultimul pleacă la 2 dimineața de la birou, să vedeți voi, și veți avea nevoie de hârtie scrisă de la șeful, adică de la Mandea. Cred că exagerat. Nu exagerez deloc. Și știi ce? O să închid și piețele. De ce? Acum chiar nu văd legătura. E, am eu o boală pe niște agricultori care nu m-au chemat pe mine să cânt la Festivalul Cartofului. Dar nu ți-a ținut Festivalul Cartofului, că e pandemie. Da, ai dreptate. Dar eu oricum închid piețele pentru că și așa nu m-ar fi chemat țăranie. Hai, jucați-o pe asta, petrecăreților! Hai, mă, Costele, bine că am apucat să votăm. Da, dar credeam că nu se mai termină cu aia câtă lume acolo. Ei, lasă, că am stat o grămadă după tine. Ce ai făcut atât în cantină acolo? Păi stai, mă, că am dezinfectat ștampila cu fixul. Dă să-ți mai dau niște spirit. Dar nu, că e scump ăsta. Nu, dar eu sper că nu ne-am infectat la votul. Hai, mă, cum să ne infectăm? Că doar am fost singuri în cabina aia de vot. Ce n-ai, mă? Stop! Stop, vă rog frumos să vă opriți. Nu mai faceți niciun pas.
Aș vrea să-mi arătați și mie declarațiile pe propria răspundere. Ce declarații? Declarațiile pe propria răspundere. Mă pune să repet, n-ați auzit extraordinar. Nu vă uitați la televizor? A ieșit președintele Iohannis să declare stare de urgență, s-a băgat iar carantină și acum nu mai e voie să ieși pe stradă fără declarații. Dar noi n-am auzit nimic, noi abia acum am fost să votăm, n-am știut. Unde, domnule, scrie? Ei bine, acum la orele 21, când s-au închis secțiile de votare, gata, a început din nou carantina. Da? S-au băgat iar declarațiile pe propria răspundere. Dar n-a știut, chiar n-a știut, credeți că nu... Nu contează, necunoașterea legii nu e o scuză pentru nerespectarea ei. Vă rog să-mi arătați declarația sau, dacă nu, amendă și bătaie. Da, sau, mă rog, poate de data asta vă dau doar amendă, sunteți la prima abatere. După aia discutăm altfel. Dar stați un pic. Da. Vreți să ziceți că nu s-a terminat bine votul și Țuști și-a băgat Iohannis stare de urgență? Serios? Pe Iohannis s-a mișcat atât de repede? Iohannis care zice Crăciun fericit de 1 martie? Nu știu, doamnă, vă rog să nu mă băgați în chestiuni de astea cu politica. Au fi avut-o pregătită. Zic eu sigur că a avut-o pregătită. Da. Au așteptat special ca să treacă alegerile. Îi cunosc eu pe ăștia. Păi, da. Vezi, Costele? Da, vezi? Păi eu ți-am zis că după alegeri iar ne bagă ăștia la cuteți. Da, auziți? Dar dacă știați, de ce nu v-ați pregătit frumos declarația, vă rog? Mi-a scăpat. Nu pot să stau mereu în gardă cu gândul la ce mai pun la cale ăștia împotriva poporului. Mai întâmplă. Eu n-am nimic cu carantina asta. Știu că e nevoie de ea, dar să o impună de la început, când e nevoie. Nu să aștepte la cotitură, pac, după alegeri. Doamnă, îmi pare rău, dar trebuie să vă dau amendă. Lipsa de prudență se plătește. Ați văzut ce a zis domnul președinte Iohannis în perioada asta? Ori ești prudent, ori ești prost. Și eu cu ce n-am fost prudentă? Păi că n-ați anticipat această mișcare genială a guvernului de a introduce restricții de circulație fix în secunda în care se închid secțiile de votare și nu mai e nevoie de popor. Bine, dar vă rugăm frumos, măcar dați-le un avertisment verbal, ceva, nu? E prima poate, adică chiar n-aș... Îmi pare rău, dar am ordine clare de la superiorii mei. Ce ordine, domnule? Ordinul este că trebuie să dau amenzi dacă am chef. Și se întâmplă să am un chef. Dar nu putem să ne înțelegem cumva. Doamnă, imposibil. Vă rog frumos, nu știu ce vreți să insinuați, dar agentul Pișpirel de la Poliția Locală Sector 4 este de neînduplecat atunci când vrea el să dea o amendă. Ați zis cumva că sunteți de la Poliția Locală Sector 4? Da, doamnă, vă repet, agentul Pișpirel, nu m-ați auzit? Nu, am auzit, dar de ce nu ziceți așa de la început? Am aici declarațiile, nu? Uitasem complet că le-am completat aici, da. Am înțeles, ia să vedem. Întoarceți foile ca să... Știam, am vrut să vedem dacă... Da. Se pare că da, sunteți în ordine, totul, vedeți? Vedeți că se poate dacă... Păi, bine, o seară bună să aveți. Mulțumim, seară frumoasă. La revedere, trăiți, agentul Pișpirel la datorie. Hai să mergem. Ce ai făcut, mă? De unde ai avut ăla? Ce, mă? Asta e o listă de cumpărături și asta e rețeta de sarmale de la Măta. Știam că nu are habară să se citească. Cazuri de noi infectări în ultimele 24 de ore, am ajuns la 4016 cazuri noi, este un nou record așadar, 686 de persoane internate la terapie intensivă. Hai, mamă, că mi-e foame! Acum! Un pic de nerăbdare. Ia. Țăr română. Mulțumesc. Mănâncă și după aia te duci la cumpărături. La ora asta abia am venit de la muncă. La ora asta, da. Tu nu vezi ce e în țară? Sunt 4.000 de cazuri pe zi. Dacă nu cumpărăm acum nimic, rămânem fără. Nu mai găsim nimic. Mă, Carmen, eu zic că te cam grăbești. Mă, așa ai făcut și în martie, așa. Mai bine te grăbești tu, că se închide. Bine. Ce ai? Te-ai fript? Nu. Mai rău. Cred că am coronavirus. Nu mai am gust, nu mai am miros. Mai trebuie niște sare.
Vezi ce mai este pe aici, să iei și sare. Iau și sare, nu mai e nici sare. Nu mai e, că... Hai că n-am coronavirus. E... Nu, are gust mâncarea, doar că n-are gustul pe care îl voiam eu. Ce? Nu, adică, nu, dragă, da? nu mă înțelege greșit. Nu. Este, știi că eu sunt și la regim, n-aș vrea să mănânc atât de mult. Adică n-aș vrea să fie atât de bună că și trebuie să mă duc și la magazin. De fapt, nici nu mi-e așa foame, știi că dăm lista aia să mă duc la magazin ca să... Da. Că n-are nimic chiar așa. Nu, n-am zis-o. Auzi? Imprimantă? Vrei imprimantă? Păi, tu n-ai văzut câte cazuri sunt? Sigur ne bagă ăștia iar în carantină. Și ce vrei, mă, să te joci cu imprimanta? Cât te plictisești sau cum? Nu, deșteptule, dar la ce scoți declarația pe proprie răspundere? Nu-ți trebuie imprimantă? Da, corect. Da, așa. Uite, e genică, mai zis, da? Câine, Carmen? Câine? Ce facem noi cu un câine? Mă întreb ce să Da. Mă întreb ce să facem cu un câine? Păi... Asta primăvară nu ți-ar fi plăcut să ai și tu pe cine să sos la plimbare? Nu l-ai văzut pe Dumitrescu ăla ieșea toată ziua, bună ziua, cu cățeaua aia pe afară? Chiar... Și unde găsesc eu, mă, câine la ora asta? Nu știu, te descurci. Vezi că mai sunt la supermarketuri legați în fața acolo. Păi ia-ți câinii cuiva, dragă! Păi mă apuc să iau câinii, mă ajung și la poliție acum. Tu faci ce-ți dictează conștiința, nu mă interesează, te descurci, să știi că ne așteaptă vremuri grele. Of, ce-mi faci cu mine? Așa. Nu! Nu, asta e prea de tot. Mă, te rog eu frumos, dragă. Ce mai e? Ce mai e acum? Imprimant, ok, scos la imprimantă, dracu, declarați-mi. Câine, plimbam câinele, Dumitrescu, cățea, nu știu ce am înțeles. Mă, da, stup, mă, mamă. Stup, vrei să ne luăm stup? Ce faci cu stup? Of, ce memorie scurtă ai. Da. Ții minte declarația, ordonanța aia militară din numărul 8, cât o fi fost, din 9 aprilie? Tu ții minte declarația? O ții minte, da. 8 din 9 aprilie. Așa. Știi ce zice acolo? A zis Vela... Că ăștia apicultorii care au un stup poate să se deplaseze până la stupine. Ia gândește-te puțin. Nu ne-ar prinde bine și nouă niște stupi ca să ieșim când avem chef? Da, n-ar fi rău. N-ar fi. Aia zic. Auzi, dar știi ce nu înțeleg eu? Mă uit așa pe lista asta de mâncare, doar sare ai pus acum. Adică nu luăm și noi nimic de mâncare? Vine iară perioada aia de urgență? Nu trebuie să avem și noi aici ceva să mâncăm? Te-ai născut ieri, zău așa. Păi dacă iau acum de mâncare în carantină, de ce mai ies? Ce motiv mai am să scriu pe declarația de proprie răspundere? Gândește-te și tu puțin. Da. Hai, du-te la cumpărături că se face noapte și iese Vela cu mașinile să cânte imnul și iar te sperii. Dacă mă duc. Vezi, mițișor? Vezi ce inspirat am fost să închid eu parcurile pe timp de noapte? Măsura mea a dat roade, nu e nici țipenie de om în parcul ăsta. Da, normal, pentru că e noapte și e frig. Tu crezi că noaptea și frigul i-a oprit pe cetățeni să dea iama în parcul ăsta cu sutele și să se infecteze unii pe alții, dragă? Da, normal. Greșit. Măsura mea i-a descurajat. Nu mai vine nimeni noaptea în parc de frica amenzilor mele. Domnul Orban, dar e noiembrie, oricum nu venea nimeni. Și ce dacă e noiembrie, dragă? Hai, lasă că de când cu încălzirea asta globală, acum noiembrie, cum era înainte, septembrie. Mițișor, e clar, măsura mea a dat roade. Nu știu dacă a dat roade, pentru că numărul de cazuri crește în continuare. Păi da, da, crește în continuare din cauza cetățenilor, pentru că se îmbolnăvesc. Eu, în schimb, fac tot ce pot ca să stopez infectările. Și fii atentă. Sunt gata să tai în carne vie, dragă. O să merg mai departe cu măsurile mele draconice. Vai de mine, băgați București în carantină? Nu, dar
O să închid și librăriile pe timp de noapte. Toate librăriile vor fi închise între miezul nopții și 4 dimineața. Iar asta nu doar în București, dragă, în toată țara. Dacă mai găsesc vreo librărie deschisă în intervalul ăsta, hai de capul meu, ridic autorizația, confisc toate cărțile. Serios, închideți librăriile pe timp de noapte? Da. Librăriile sunt un mare focar de coronavirus. Da, ăia, cititorii cărțile de la unii la alții până... Și dacă nici așa nu se opresc infectările? Atunci vom lua măsuri și mai drastice. Închidem și chioșcurile de ziare pe timp de noapte. Iar dacă nici așa nu scade numărul de cazuri, atunci n-am ce face. N-o să le convină multora. Așa... Închidem Transfăgărășanu. Da, îl închidem. Domnul prim-ministru, dar Transfăgărășanu oricum e închis în perioada asta anului. Nu-i nimic, îl închidem și mai bine, îl ferecăm. Mărim amenziile pentru cine intră cu mașina pe acolo, orice, ca să stopăm numărul infectărilor. Ți-am zis că sunt gata să tai în carne vie, da? Da, dar o măsură care să ajute cu adevărat la ceva nu luați? Adică ce vrei să spui? Păi cui pasă că se închid parcurile noaptea? Oricum nu venea nimeni. Mămițișor, mă, să știi că unora le place să plimbe noaptea prin parc. Pe uite-l pe ăla. Bună seara. Știți că n-aveți voie, domnule, parcă e închis noaptea? Actele dumneavoastră vor. Ce acte, mă, băiat? Actele de identitate, domnule, cum ce acte? Exact, mă, băi, nu? Asta nu m-a recunoscut. Ce să recunosc? De când ești meloman, a? De ce? Păi eu sunt Ludovic Orban, domne, premierul României și primul trubadur al țării. Să trăi, nu v-au recunoscut, domnul Orban. Dar arătați mult mai bine în realitate decât la televizor. Îngrașă televizorul, nu știu ce. Hai, lasă, Brăjeala, ce faci aici? Păi ce să fac, patrulez, să mă asigur că se respectă legea asta nouă cu parcurile închise pe timp de noapte. Cum trebuie, domnul? Mă, tu-ți bagi joc de mine? Nu, domnul Orban, dar nu mi-aș permite așa ceva să poate. Atunci înseamnă că-ți bagi joc de banul public, domne. Păi da? De ce nu? Pe cum să patrulez, mă, noaptea prin parcul închis? Cine crezi că vine noaptea pe frigul ăsta în parc? Nu te-ai uitat în calendar, mă? N-ai văzut că e noiembrie? Domnul Orban, dar asta am zis și eu. Știu, dar eu am zis-o mai bine acum. Ați văzut, probabil, dacă urmăriți presa, tot mai multe cazuri de violență domestică sunt raportate. E dezastru. Ne omorâm între noi în case dacă nu ne dovedește COVID-ul. Femeile, copiii sunt victime sigure ale unor idioți care își spun bărbați. Și dacă punem așa o oglindă în fața noastră ca societate, ce iese? Vax populi. De ce credeți că își bat bărbații mai des nevestele în carantină decât înaintea? Nu poate să mai plece. Asta e, dacă nu plec trebuie să apuce de ceva. Și dă-mi doamnă. Păi da. Sunteți însurat? Da, am 5 copii. S-a pus problema să-i dați vreo palmă doamnei? Da, cum? De ce? Păi dacă stai toată ziua în casă nu trebuie să o iei la bătaie. De ce-s mai violenți? Din cauza stres? Neînțelegerilor, 7 ani de acasă, cultura, inteligența, școala, Dumnezeu, că nu-și dau seama la Dumnezeu, că nu-și iubesc persoana care așa o tratează pe femeie ca pe un animal. Bărbații sunt nebuni. Care e o cultură generală. Credeți că sunt în pandemie, bărbații au fost mai violenți cu soțiile, cu doamnele? Cred că din cazul alcoolului, că la noi e ceva frecvent și în al doilea, stând în casă, deja... devine monotonia aia. Și mai ești de monotonie? O vede prea des, ca femeie, arma femeii gura și normal că mai intervine și pălmuța. Bărbații sunt mai violenți în perioada asta. De ce credeți că își mai dau în soție? Că sunt... ajung la disperare. Ajung la disperare din cauza asta. Din cauza pandemiei, carantine. Din cauza carantine, din cauza la ce se aude. Stă foarte mult cu soția și ce s-a întâmplat? Dă nebuneală, pentru că poți să te duci până acolo, spui mască, poți să te duci până dincolo, nu ai voie. În altă parte, nu știu ce să mai zic. Ești problemă la femeie, că poate băiatul vine băut, o ia la mână, o bate, o ciupește, o ce-i face acolo, dar... Femeia ce vină să aibă? Vorbește mult, îl ceartă? Sau... Poate n-a nicio vină, dar bărbatul poate o supără. Și cum vă zic eu nu mă pricep la treburi de astea, dar...
E problema că și femeia are o vină, poate nu e acasă la timp, poate nu face mâncare, nu face aia, nu face aia, nu spală, nu cutare, cutare. Deși credeți că bărbații își bat nevestele mai mult în pandemia asta, în carantină? Că e vinovată ea, poate vii la bani, de la alte certuri. Au și ele, credeți, partea lor de vină, femeile? Cred că da. Credeți că sunt și femei care, nu știu, mai merită o palmă în ziua de astăzi, după cum se comportă? Da, da, e lor. Ce fac femeile? De cum se comportă față de bărbatul ei și cum îl iubește și cum se adresează față de el. Ce fac femeile greșit în ziua de astăzi? Ce anume? Ce fac greșit femeile în ziua de astăzi? Unde greșesc ele? În multe privinți. În multe privinți și nu vreau ca să le enumer care ar fi. Mai ales că stau degeaba numai la cafea, numai la așa și bărbatul se duce, nu, că te-ai însurat, adun bani în casă, avem copii, să-i îngrijim și așa mai departe. Și ele stau mai mult degeaba, cum s-ar spune. Femeia poate că mai avea și femeia. Poate mai avea și femeia dreptate, poate mai avea și bărbatul dreptate, asta este. Greșit ce? Ce face femeia greșit? Nu, da, sunt multe care mai greșește femeia. Dar nu poți să stai cu capul în jos fața soțului când mai greșit. Să... Da, normal. Totul nu trebuie să fie roz. Când ai și mâncarea bună, când ai și taia bună, numai așa, iese discuții, nu-i totul roz în casă. Mai dau o palmă soției, sunt mai nervos. Eu n-am mâncat nicio palmă. Nu va da niciodată soțul? Nu, niciodată. Cum gestionați problemele? Foarte bine, în continuare. Cred că suntem vinovați toți din această țară. Să rămână, îmi spune și mie unde să... Ne vinovăm, sigur că da. La poarta 25. Da? Da. Este timp, nu vă grăbiți. Mulțumesc, doamnă. Să rămână. Mergeți în vacanță? Aș vrea eu să merg în vacanță. A, mergeți la muncă, deci? Nu neapărat. Dar, da, dacă o să găsesc de muncă, o să și muncesc. Păi, atunci unde vă duceți? Plec, doamnă. Plec din țara asta unde îi vedea cu ochii. Nu se mai poate, nu vedeți ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Serios? Dumneavoastră n-ați văzut ce s-a întâmplat la Piatra Neamț? Nu, bine, nici nu mă uit la știri de ceva ani, că mă întristează foarte tare toate nenorocirile astea. Da, exact, doamnă, exact, despre asta e vorba, despre toate nenorocirile astea. De-aia plec și eu. Am vrut să plec mai de mult, dar am zis, hai mă, să mai dau o șansă acestei țări, că nu știu ce, că poate se îndreaptă. Dar uite, mi-am pierdut timpul degeaba, trece viața pe lângă mine. Păi da, dar plecați tocmai acum pe pandemie. Mai ales acu e de plecat în țara asta de. Doar nu o să rămân aici, să ajung într-un spital românesc. Doamnă, da. Un spital românesc e ca un luptător ninja. Poate să te omoare în zeci de feluri diferite fără să-ți dai seama. Tu crezi că ești bine și pac! Vine pe la spate spitalul și te pune la pământ cu o infecție de asta sau cu un incendiu, Doamne ferește. Da, mă rog, na, lucrurile astea se mai întâmplă, nu? E corect, dar eu vreau să trăiesc într-un loc în care nu se întâmplă lucruri de astea. Și plecați acum înainte de sărbători, măcar, nu știu, pentru alegeri să stați. De ce să rămân la alegeri? Doamne ferește, să mă enervez și mai tare că n-am pe cine să pun ștampila. Nu, doamnă, plec. Și vă rog frumos, vă rog foarte mult să nu mă mai căutați, da? Cine, eu? Da, dumneata sau oricine altcineva din țara asta. Să nu mă căutați, să nu nimic. Sun eu dacă e, dacă mi se face dor, dacă... Da? Deși nu prea cred. Mulțumesc. Nu prea cred. Stați. Bună ziua, nu plecați nicăieri, domnule. Dar ce s-a întâmplat? Nu pleci nicăieri, domnule. Tu vrei să fugi de la locul faptei, nu-i așa? Nu, eu cred că mă confundați. N-am încălcat legea în viața mea. Cum să te confund? Serios, ești român? Ha? Da. Nu te confund atunci. Nu? Nu te confund. Păi... Adică? De ce? Vrea să fugă, domnul, nu-i așa? A zis ceva că vrea să plece din țară. Așa, nu. Așa. Despre nu, ce vorbim? Păi... N-aveam, domnule, destui urmăriți internațional. Vrei să umblăm și după tine acum. Da, te-am prins. Nu mai pleci nicăieri. Stați, domnule, cu ce m-ați prins? Doamnă, spuneți-i că am bilet, puteți să căutați tot, dar nu înțelegi ce am făcut, că n-am făcut nimic. Mă, n-ai făcut nimic. Mă, dar tu ne-ai zis ce a spus ministrul sănătății? Ha? Ce a zis? Că suntem toți vinovați pentru ce s-a întâmplat la Piatra Neamț acolo. Cu toții. Deci, și tu. De-aia voi, mă, să pleci din țară? Păi nu, stați puțin, e absurd. Nu, știu la ce vă referiți, că m-am uitat, că de-aia vreau să plec. Deci, domnul ministru a folosit o metaforă. O ce, mă? O metaforă, domnule.
Adică o figură de stil rezultată dintr-o comparație subînțeleasă prin substituirea cuvântului obiect de comparație cu cuvântul imagine. De pildă... Mai era mișto? Îl luați la mișto? Nu, doamnă, nu, domnule. Nu vă explicam ce e o metaforă. Țara asta ne ia la mișto pe toți, nu vedeți? Sunteți orbi? Hai, domnule, lasă explicațiile pentru proces. Da, mergem la secție, facem tot ce trebuie. Doamnă, dacă mai încearcă vreunul să fugă, dați un semn, vă rog. Sigur. Stai, domne, că pierd avionul. Doamnă, stai, domne! Din moment în moment, președintele României, Klaus Iohannis, va începe o conferință de presă. Îl ascultăm. Bună ziua, dragi români! După cum știți, am avut o ședință cu guvernul unde am luat niște decizii foarte importante în contextul pandemiei. Vă stau la dispoziție pentru întrebări. Cine este primul? Bună ziua, sunt Madalina Croitoru, Cantacuzino Petrescu de la Răcnătul TV. Cum considerați că a gestionat guvernul această criză? Foarte bine, desigur. Adică sunteți mulțumit? Foarte mulțumit. Dar de ce? Cum să fiți mulțumit de prestația guvernului? Ați pus deja două întrebări. Eu zic să lăsați și alți colegi la microfon. Mulțumesc. Da, dar nu mi-ați răspuns. Doamnă, vă rog să nu acaparați discuția. Următorul jurnalist. Bună ziua, Dan Fefeleagă de la AH1N1G4 Media. Vă ascult, domnule Fefeleagă. Domnule președinte, e adevărat că pandemia pune în pericol nu atât sănătatea oamenilor, cât mai ales lupta anticorupție? Nu că este adevărat, este chiar foarte adevărat. Foarte bună observație a dumneavoastră. Mulțumesc, atât am avut de întrebat. Vă mulțumesc și eu pentru întrebare. Următorul jurnalist. Bună ziua, sunt Ioana Popescu de la Răcnetul FM. E un post de radio, Răcnetul FM, așa se numește. Bună ziua, doamna Popescu. Domnule Iohannis, cum adică sunteți mulțumit de felul în care guvernul a gestionat această pandemie? Doamna Popescu, numai puțin, nu cumva ați fost la microfon și mai devreme, acum un minut? Nu, mai devreme eram altcineva și mă chema altfel. Eu zic să mai lăsați și alți colegi să pună întrebări. Următorul jurnalist. Bună ziua, sunt Corneluș Toader Petrescu de la revista Dreptatea Justiției. Bine ați venit, domnule CTP. Mulțumesc, dar să știți că sunt un alt CTP. E vorba doar de o coincidență de inițiale. Vă ascult. Așa, deci, unde credeți că s-a greșit de am ajuns la mii de infectări pe zi? Domnule CTP, știm cu toții cine e de vină pentru proporțiile pe care le-a căpătat pandemia la noi în țară. Nu mai spun pentru că am zis de atâtea ori. Cine este de vină? Chiar nu pot să spun acum că e campanie electorală. Bun, am înțeles, mulțumesc. Și eu am înțeles, sunt total de acord, domnule Iohannis, mulțumesc. Bună ziua, sunt Ileana Ilenei de la cotidianul Răcnetul Zilnic. E un ziar, a apărut acum recent, n-a auzit foarte multă lume de el, dar există, da, chiar există. Îmi pare cunoscută vocea dumneavoastră? Da, am o voce comună, multă lume mi-a spus. Vă ascult, doamnă Ailenei. Domnule Iohannis, ne puteți spune ce decizii ați luat împreună cu guvernul? Da, sigur că da. Și care sunt aceste decizii? Îmi pare rău, ați pus deja o întrebare, să mai lăsăm și alți colegi. Dar nu mai e nimeni, vă rog, răspundeți-mi la întrebare. Toată țara vrea să știe ce decizii ați luat. Bună seara, la revedere. E vorba de carantină? Ne băgați din nou în carantină? Bună seara, la revedere. Domnule Iohannis. Bună seara, la revedere. E tot ok? Bună seara, la revedere. S-a blocat. Să-i dea cineva un reset. Bă, deci nu mai am unde să mă... Șeful! Să trăiți! Ce ai, mă? Să trăiți! Ce, marfă! Cu asta ce fac, ea? Dar ce ai acolo? Tot bani?
Păi i-au dat traseul și sala asta, suni la... Nu mai, te rog eu frumos, să... lasă-mă, nu mai am unde să mai bag, am umplut tomberoane, am scos pavele, am băgat, nu mai pot, nu mai am unde să bag, te rog eu frumos. Sunt diamante, n-am zis așa, că okay. Am schimbat că nu mai ocup atâta loc. Da, bun. Da. Și unde vrei să le mai pun și pe asta? Iar ai venit și cu bani. Nu mai am, bă, nici găleși, nici ligheane, nu mai am în ce să bag. Poți să le ții în sacoșă așa? Ce? Ce, bă, ești nebun? Ținem diamante în sacoșă ca toți săraci, băi, da, frate, bă, n-am văzut măcar așa. Măcar până iau o găleată. A, bine, măcar da, hai, ia una de aia mare de 10 litri și mai ia tot la fel. Diamante, chestii, să nu mai... Te rog eu frumos, da? Că? Păi nu mai... Da. Facem toate aici. Haide, că nu mai, m-am săturat. Trebuie să ne oprim măcar da, o perioadă. Da, șef, am înțeles, gata. Da? Sărumâna. Nu, să știți, nu se mai dă examen, s-a dat. S-a închis. Luna viitoare. Nu pentru examen am venit. A, nu? Dar de ce? Da. Anda Andreea Andreescu, procuror de NEA. A, am înțeles. Și ați venit așa singură? Singură? Aici sau... A, ați venit să picăm la pace? Nu, că au mai fost... Rezolvă, sacoșa asta și nu ne-ați văzut niciodată. Iar dacă am avut ceva, dosar, plângere, chestii. Și eu. S-a dus, da, toată lumea, da? Hai, care-i sacoșa? Dar cum să nu se poate, poate, gata. Stai, te uiți ca diamante. Nu, stați, diamante. Nu e nevoie. Nu? Nu e nevoie. De ce, nu? Serios? Nu e nevoie să-mi ducă sacoșa la mașină, pentru că o să vină în curând și colegii mei cu duba, ca să luăm probe. Mm. Cu... Da, trebuie să apară din moment în moment. A, vin și colegii, sunteți mai mulți. Păi am da, înțeles. Cum altfel. Păi, nu vreți să ne înțelegem? Eu avem găleata asta, geamantanul ăsta și mai scoatem dacă... Nu. Adică, sigur? Sigur. Aha. Și de ce ați venit noastră înaintea lor, dacă îmi permiteți? A, păi ei întârzie, că e haos în trafic. Voi n-ați văzut cum conduc ăștia prin oraș, pe aici, prin Suceava? La noi? Da, nu știu cine le-a dat permisele. Voi știți? Păi l-au ridicat singur, doamne. Da, și mă... Doamnă, nu știu ce vreți să insinuați, dar poate încurcă traficul oamenii veniți de prin alte părți. Să știți că sunt mulți, pe la din Argeș, din... Peste tot acum cu sărbătorile... Ăia, din Dâmbovița, da, nu, vă zic, da, așa, sunt da. Care vin să vadă mănăstirile din nordul Moldovei. Nu... Dar ați putea cumva să-mi spuneți în găleată ce aveți? În găleata asta, care e la el aici, niște hârtii. Hârtii? Hârtii, ce hârtii? Da. Caragiale, Eminescu, regina Angliei, de care? Da, da, par să fie și de-asta. Da. Am înțeles. Și în geamantan? Și în geamantan. Tot. Cred că la fel, dar aș vrea să consemneze că geamantanul eu l-am dat din drum că încurca circulația. L-am găsit. Și găleata asta a găsit-o colegul tocmai acum, nu mai zic sacoșa și așa mai departe. Adică deci în geamantan tot. Și oricum șeful e acasă. Da, da, la fel, sărac. Ca în găleată. Am da, înțeles. Și da. În sacoșă? Nu, în sacoșă sunt... Nu, doamnă, în sacoșă sunt diamante, că am schimbat hârtiile alea care erau în astea, că sunt mai ușoare. Da, și mă, ești tâmpit, vorbesc eu. E ok, avem deja destule probe, doar mă amuzam și eu pe seama voastră. Ce probe? Până vin colegii, ce? Da. Haideți, doamnă, vă rog eu. Nu, nu există. Hai, în colonarea mergem la secție, că până ajung colegii mei aici se face noapte. Doamnă, dar să știți că noi jurăm pe orice vreți dumneavoastră că nu e vina noastră pentru ambuteiaje. Păi da. Adică noi, să știți, cerem șpagă doar de la cei care știu să conducă bine și care oricum ar merita permisul, nu? Așa am stabilit, așa avem principii. Păi... Vai, a anunțat ieri președintele că vine vaccinul, de fapt vaccinurile, că vor fi mai multe. Ce mai freamă, ce mai zbucium, dacă deschideai Facebook-ul, doamne, cădeau pe tine conspirațiile și toți nebunii, că e clar ce face Iohannis, de ce face el anunțul, gata, ne bagă ăștia chipurile, vai de mine, am închis repede să nu se ia nebunia și la mine. Răzvan Anghelescu preferă să-i privească pe oamenii în ochi atunci când îi întreabă despre vaccin. Nu sunt atât de violenți ca pe Facebook, dar sunt, mă rog, mai bine vă las pe voi să vă convingeți. Vax populi. Există vreun vaccin cu care să scăpăm de COVID-ul ăsta sau încă nu există? Dar care e simptoma? Na, că eu umblu fără mască. Nu, de ce nu purtați mască? Nu credeți în virus sau de ce nu? Nu cred. Eu am citit o carte în 5 secole de război secret, masca de fier. Pe aia poate o mai păr lui, a delfinului. Dar altă, nu, n-am zice. Alta nu. Așa, dacă nu credeți în virus, nu credeți nici în vaccin? De ce m-aș introduce în corp ceva ce nu... Pentru care
Nu-i nevoie corpul, nu-l cere. Asta fac ei, să joacă cu noi. Dacă vine să vă vaccineze, acceptat? Nu. Nu acceptat. Ce faceți dacă vin cu vaccinul? Nu cred că poate să fie obligatoriu, nu? Cum vedeți vaccinul ăsta? Nu, nu acceptăm, domnul, așa ceva. De ce? Pentru că nu e adevărat. A lucruri de astea. Da? Cu... Nu, vezi că acum moare numai la spitale, ne face o injecție, s-a dus mort. Vrea să mai scapă din bătrâneți. Dacă vine să vă vaccineze? Nu acceptăm. De ce? Nu acceptăm niciodată în viață. Ce credeți că urmăresc cu vaccinul ăsta mai nou acum? Păi vrea să ne omoare. Dar ce au cu noi? De ce vor să ne omoare cu vaccinul? Nu, pe, ca să nu mai luăm pensie de la asta. La 60 de ani în sus iei pensie, nu? Ce spuneți de vaccinul ăsta? Acceptați, n-acceptați? Nu, în niciun caz nu acceptăm. De ce? Fiindcă nu cred eu. Eu unul nu cred în așa ceva. Un virus sau un vaccin? Nici în virusul ăsta, nici în vaccin. Nu cred. Ce urmăresc ei? Ați văzut cu... Asta cred că e o prostie de-a lor. Am fost plecat prin străinătăți, peste tot și... N-am văzut să moară un om din cauza asta. Eu n-am văzut. Sau așa, cunoștinți, n-am auzit la nimeni. Și cu vaccinul ăsta, ce se întâmplă? Ce urmăresc? Ce crezi că urmăresc? Habară nu am. Cred că să fim conduși de ei. Cine știe ce o fi cu ei? Ați avea curat să vă vaccinați? Dacă voi bun, eu cred că ar fi bine, dar eu știu. Ce efect ar face? Credeți că poate avea și efecte mai puțin? S-ar putea, după cum zice lumea, că nu-i dat la Dumnezeu, i-a dat de după undeva. A. S-ar putea să fie și vaccinul tot la fel. Cu toporul, cu furca. Aia dacă îmi bagă și mă omoare el singur. Ei, nu? Asta credeți că urmăresc? Da, așa urmăresc. Da. Ce-i cu virusul ăsta? Ați înțeles ce-i cu... Spuneți că beau de două decade vin și... Și vaccinul? Ce vaccin ia? Sunteți un pic așa îngrijorat de vaccinul ăsta sau? Și așa mi-e frică de vaccin. Dar să-l fac, nu cred. De ce nu-l faceți? Da, v-am zis că mi-e frică. Mi-e frică, nu fac nicio injecție, nimic. Mai bine bea un pahar de țuică și... E mai eficient un pahar de țuică ca un vaccin? Da. Deci am ajuns ca să fim... Să fim... Nu știu, precum câine, știți? Câinii să pună un chip. Eu nu știu ce se întâmplă cu noi, deci avem, suntem în evidență cuiva, suntem în evidență să, cam cât trebuie să fim sau cât trebuie să fim pe pământul ăsta. Nu știu, eu nu pot să-mi dau seama. V-ați vaccinat, nu v-ați vaccinat? Da, doamne, cum să nu. V-ați vaccinat? Da. Nu vă e frică de vaccin? Nu, nu. De ce crezi că sunt mulți care se tem de vaccinul ăsta? Da, depinde ce fel de seară are în el, cine știe ce se întâmplă cu. Să avem pardon. Am avut și ghinion ereditar, avem o gaură în buzunar. Dar progresăm, încet, încet toți emigrăm. Mai bine venetici decât argați la securii.